Se aude și începe să se și vadă. Mai un pic și am ajuns. Vreo 200 de metri și ajungem la cascadă. Frumoasă, chiar interesantă. Cum are bazinul ăsta unde coboară și face vârtejul. Frumos, așa albastru, verzui totul. Wow! Deci nu este gram de nor. Superb. Nu bate vântul. Suntem fără cuvinte astăzi, chiar. Da, la noapte cică 1 grad. Da, un grad arată aici. Așa puțin nu cred că am mai avut până acum, sau nu știm noi să fie avut. Sperăm să nu fie așa. Bună dimineața, dragilor! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Iasmina și Robert. Și vă salutăm din ziua 34-25 august și oficial prima zi cu soare. După Vai, cât? Cât de bine! După aproximativ 12-14 zile, n-am mai contorizat exact. Ideea e că ieri a fost prima zi fără ploaie, dar a fost înorat și am prins puțină soare. Astăzi, uite și cum ne-am trezit. Soare din plin și senin. Superb! Foarte fain. Ne dă o energie de necrezut. Da. Și astăzi, unde vom merge? Păi o să facem un traseu de aproximativ vreo 160 de kilometri. Ați văzut în episodul de ieri și cred că chiar și de alaltieri că v-am spus că ținem direcția tunelului Lærdal, cel mai lung tunel din Norvegia, 24,5 km. Astăzi sperăm să-l trecem, dar până la el mai vrem să ne oprim și la o cascadă numită, nu știm exact cum. Vedem. Nu le avem cu denumirile, dar o să vă anunțăm pe drum. Dar ne oprim la camping. Da, cred că este a 3-a sau a 4-a noapte iară de când am fost la un camping. Până acum, în cele 34 de zile, am stat de 2 ori la camping. Da. De 2 ori pe vreme urâtă cu ploaie, frig, pentru că am avut de spălat haine, de spălat pe noi și de încărcat episoade video pe YouTube. V-am spus că o mare parte încarc de pe Digi, de pe internetul meu și începe să se simtă, pentru că îi 1 euro 1 giga și eu când încep să încarc episod tot la 2 zile, se adună. Și am decis că să mergem la camping ca să ne și spălăm și încarcă Robert clipurile și suntem mai avantajați. Clar, așa iasă campingul la jumătate de preț, pentru că eu îmi scot deja bani, oricum mi-aș fi dat pe încărcarea de pe internetul meu. Oricum costă în jur de 28-29 de euro campingul, tot cu duș inclus. În jur la 130 de lei, cam așa. Da. Hai să ne pornim și ne mai povestim de pe drum. Haide. A fost foarte decentă locația asta de campare aici. Cea mai apropiată locație de noi, ca localitatei, Harpefoss. Și râul pe care am stat are o denumire, nu pot să o pronunț, ceva infinit de lung și de complicat. Acum dimineața au mai venit ceva camioane, transportă ceva nisip și pământ, că se lucrează acolo sus în câmp. Dar în rest foarte fain. Aseară a bătut vântul destul de tare pe rafale. Dar a fost bine. Traseul nostru ne duce în continuare pe drumul paralel cu cel principal, cel mare, cu E6-le. Nu știu exact cum se numește drumul, că nu mă arată aici pe hartă. Dar așa ne-a dus și ieri și ne-a dus paralel, sus pe ceva dealuri, pe drum din ăsta pietruit. A fost frumos. Și voiam să vă zic că cascada aia care ne este în drum se numește Stuttgångfossen. De-aia zic așa, au niște denumiri că e foarte greu să le reținem. Și campingul la care vrem să ajungem astăzi este Roggen Camping. Și acum am studiat și am văzut că de fapt campingul e înainte de tunel. Eu nu știu de ce știam că e imediat după tunel. Și după aceea m-a corectat Iasmina și a zis că abia mâine ajungem la tunel, nu astăzi. Așa că mai aveți un pic de așteptat încă un episod ca să ajungem și la tunel. Ce vreme bună avem! Și am schimbat drumul, suntem pe un drum mai micuț pe 257. Și mai 10 km și intrăm pe drumul 51 și cred că va fi mai interesant.
iar pe ceva platou, mergem și pe zona aia, acolo fi și cascada. Băi, de ne-am încărcat, deci suntem alți oameni, efectiv alți oameni, deci e superbe drumurile astea. Ziceți voi dacă nu v-ar plăcea să vă plimbați pe aici cu orice, cu bicicleta, cu motocicleta, cu autorulota. Uite aici, superb, superb. Am deviat vreo 500 de metri de pe drumul ăsta care ne duce spre cascadă, că nu mai avem răbdare, ne este foame. Și între timp Iasmina își pregătește cafeaua cu aparatul de la Autin. Hai ce bine miroase. Și eu mă pun să pregătesc micul dejun. Între timp, uite, o pus și de o cacao imediat cu lapte. Să mâncăm pâine cu un pic de cârnăcior picant, șuncă, roșii, cașcaval. Crema de brânză. Da, și ea e nebunită cu crema asta de brânză. De la firma asta. Ne-am pus aici pe o piatră și pe o buturugă să luăm un mic dejun așa, autentic în natură. Cu peisajul ăsta încolo. Uitați și voi. Mai înainte aici au fost campați niște belgieni cu o dubiță din aia MAN. Chiar acolo jos după se mai vede încă o autorulotă. E superb. La întâmplare am intrat pe drumul ăsta, zic hai să luăm micul dejun așa mai ferit. Și e superb. Am terminat cu micul dejun și ne întoarcem înapoi pe traseu. A fost doar o mică intrare aici în pădure, unde am văzut chiar mai multe autorulote și campere. Și văd că vin și oamenii, își parchează mașina și pleacă pe ceva traseu pe jos. Interesantă zonă. Coborâm iar un pic de pe drumul ăsta, 51, facem stânga și mergem spre parcarea de la Stuttgongfoss. Pic rea intrarea aici. Noi ne-am băgat. Nu știu dacă este parcare sau ceva în capăt. E un drum de mașină. Dacă nu, întoarcem. Uite, aici este ceva parcare. Aici o lăsăm și noi jos. Da, e destul de rău aici, nu poți să vii cu... ceva mai mare. Lăsăm mașina parcată aici. Lângă noi e o căsuță foarte faină, sunt doi bătrânei aici. Ne tot studiază, de aici am coborât. Și cascada e în foarte scurt timp aici pe drum, numai că e barieră, deci doar pe jos se mai poate continua. Se pare că pe lângă cascada Stuttgongfossen mai este și Stuttgotstein. Ăsta probabil e piatră. Deci poate ceva vârf. Nu am studiat, sincer, nu știu să vă zic. Vreo 200 de metri și ajungem la cascadă. Altă poveste să te plimbi la o cascadă pe soare. Ați văzut clipul nostru anterior, acum vreo 2 clipuri, cred că a fost, dacă nu mă înșel. Aici facem stânga. Am fost la cea mai mare cascadă din Suedia. Tannenfossen, nu mai știu exact cum se numește, că atâtea denumiri memorăm zilnic. Tan, cu 2 de N. Tannenfossen, așa, Tannenfossen. Și bineînțeles că acolo când am ajuns, a început să plouă, am prins un pic de grindină, dar a fost fain, a meritat. Deci o impresionantă cascadă. O cădere de 38 de metri, cu o lățime de 60 de metri. Superbă, chiar merită să o vizitați. Și între timp noi imediat ajungem la cascada noastră de astăzi. Se aude și începe să se și vadă. Mai un pic și am ajuns. Prima oară o abordăm de aici de jos. După aia o să mergem și în dreapta pe acolo, să o vedem mai de sus.
Frumoasă, chiar interesantă. Cum are bazinul ăsta unde coboară și face vârtejul. Frumos, așa albastru, verzui totul. Wow! Și am ajuns și aici sus pe stâncă, unde v-am zis că se vede mai de sus un pic. Cam așa se vede de sus. De aici se vede mai bine puterea cu care lovește în momentul căderii. Aici, în bazinul ăsta de acumulare. Da, e superb. Am terminat de vizitat cascada și mai aveam 85 de kilometri până la camping. Și vremea e super. Băi, dar ce superbă e zona asta. Și am trecut chiar pe lângă un loc foarte fain de campare, mai erau și alții. Și după ce am trecut și am făcut vreo 2-3 km, ne-a picat fisa, bă, dar-i soare din plin, dacă ne-am fi campat și puteam să ne încălzim noi apa, să facem duș. Atâta că nu vreau să mai încarc de la mine, dar putem merge noi la un camping mâine, mâine, dacă e cazul. Vedem ce mai găsim pe aici, pe zona asta. E un platou, suntem undeva sus, e foarte fain, între munți, nu bate vântul, nu este gram de nor astăzi. 9-10 grade aici, e destul de răcoare. Și după curba asta acum, trebuie să apară un peisaj fain muntos. Dacă totul e adevărat, da, încă nu se vede, că avem niște copaci. Mai aveți un pic de așteptat, câteva secunde. Până atunci ne uităm la alții cum sunt campați aici pe partea stângă. Mă, ce fain e. Cățel, cu tot ce trebuie. Da, acum a apărut înapoi peisajul ăla fain. Pe camera mică nu cred că vedeți mare lucru, dar vă putem spune că e superb. Uite, și aici era o parcare, dar e destul de ocupată. Acum ne-a apărut un însemn, o tablă, scria FLYE, Flae sau așa ceva, și scria 1389. Eu cred că îi altitudinea, pentru că suntem pe un platou foarte sus și uitați aici ce bețe de vreo 3 metri din astea să poată să vadă zăpada, nivelul zăpezii și unde îi, stânga-dreapta, când vine mașina de dezăpezire, dacă vine, nu știm ce e pe aici. Ideea e că s-a făcut dintr-o dată foarte frig, am venit cu 9 grade și acum îs 6 grade. Aici avem o parcare pe stânga, hai să oprim să vedem despre ce e vorba aici. Că pare fix pasul. Cu plată. Da, e parcare cu plată, nu stau la nicio parcare cu plată. Că nu avem de ce să stăm. E ceva cafenea, restaurant. Am crezut că e ceva de văzut așa anume, dar nu e nimic.
Hai să ne mai continuăm drumul în partea asta, în stânga, unde avem noi treabă. Probabil că sunt plin de trasee pe jos aici, că am văzut și în dreapta ghețari și vârfuri de munte, tot felul de trasee. Și din punctul ăla începem coborârea acum, numai în jos, 6% coborâre. Interesant platoul ăsta. Acum ne întrebăm de unde sunt toate pietrele astea, sunt tot felul de bolovani, așa, imensi. Și nu-i munte lângă, să zici că au căzut și nu știu de unde sunt. Efectiv așa, un gol alpin, plin de bolovani. Poate a fost fundul mării aici. Și a ajuns să fie vârul de munte, platou. În stânga noastră avem ceva lacuri foarte faine, dar nu prea se văd. Acum se deschide un pic. Wow! Este și ceva drum mic, văd că ce duce pe lângă el în stânga. Ce am observat aici foarte mult semn de no camping, efectiv uitat camping. Ori și ăsta ceva parc, că până acum n-am mai întâlnit. Tot la a doua, a treia parcare să ai camping tăiat. Hai că ne oprim la o poză. Aici, pe zona asta de platou, unde suntem acum pe drumul 51, am văzut că sunt parcări din astea mixte. Și cu plată, și libere, și mai mari, și mai mici. Multe-s doar așa să lași mașina să faci o drumeție, în unele poți campa gratuit, dar mai înainte am văzut una lângă un lac, 200 de coroane se cerea. Să stai campat efectiv jos pe pământ. E un pic ciudat și, cum vă zic, că sunt multe drumuri așa în stânga și iară e semnul ăla cu coroane și cu cameră la intrare, drum prăfuit. E clar ceva parc și plătești. Dacă vrei să intri în zonele astea neatinse, mai virgine, plătești. Uite, iară la 1 kilometru și la 20 de kilometri. Popas, loc de oprire. Avem acum o scurtă legătură de 3 km pe drum din ăsta preferat de-a nostru. Face legătura între drumul 51 și E16. Mai 23 de kilometri și ajungem la camping. Până la urmă mergem la camping, așa ne-am propus de dimineață. Ne ținem de promisiune, cu toate că am găsit o grămadă de locuri faine să putem campa, doar că v-am zis, trebuie neapărat să ne spălăm, să spălăm haine și să încarc clipuri. Am coborât și în E16, mai principal decât E16 pe care am venit până acum. Am trecut și o porțiune mică ce era interzis, dar noi, cum n-am știut exact ce înseamnă, am zis hai să mergem să vedem ce e și ne-am băgat. Și ca norocul că deja erau pe final cumva cu lucrările, era un podeț la care lucrau și era plin bolovani din aia mari și s-au uitat muncitori așa super uimiți, n-au zis nimic. Eu m-am băgat și am trecut cu chiu, cu vai peste bolovani. Și după aia s-a spus, mă, dar de ce n-am filmat? Păi zice, n-am mai apucat, că nici m-am gândit că așa repede s-a întâmplat tot că n-am știut ce e aici. Zic, bine, că nu s-au legat de noi și acum am ajuns jos la principală. Și mai avem 4 km și ajungem.
și de-abia ora 2 fără 20. Azi zi plină, avem multe de făcut. În 200 de metri deviem de pe drumul mare și deja ne scrie în față Camping Rogan. Aici, undeva jos la apă trebuie să fie, în dreapta. Aici ar fi recepția, cred că. Este și o parcare afară, o stație de bus, ceva. Și uite, Rogan Camping. Asta e campingul și căsuțe. Nu știu exact unde ne punem noi cu Dubița. Eu, sincer, m-aș pune aici cât de aproape. Aici. Și cu ușa încoace. Sau cu ușa încolo. Am parcat aici lângă recepție, unde e și bucătăria comună. Am avut acces la parola de internet, așa că m-am pus repede să verific dacă merge bine, că problema care e? Nu avem deloc semnal la telefon. Nimic. Și ciudat, pentru că este o antenă chiar aici pe munte deasupra. N-am înțeles fenomenul. Ideea e că merge destul de bine, îmi durează aproximativ o oră să încarc un clip, am 3 bucăți, deci o să fie ok. Iasmina între timp a dus apa pentru haine, să le spălăm. Eu acum mă pun să deschid marchiza, asta de la Authentic Overlanding Gear, pe care puteți și voi să vă comandați dacă vreți, găsiți detalii în descriere. Spălăm haine, facem un duș și așteptăm să vină proprietarii ca să putem plăti, că nu e nimeni aici. Iasmina le-a dat un mail că noi am ajuns și că i-am instalat și va fi fain. Deci nu este gram de nor. Superb. Nu bate vântul. Suntem fără cuvinte astăzi, chiar. Hainele sunt la uscat deja. Ne-am apucat de mâncare, de o ciorbică de cartofi cu morcov, bineînțeles cum facem noi. Avem soare din plin. Asta ne ajută. Imediat începe deja să fiarbă. Prima oară doar am răntălit un pic o ceapă verde. Pe am pus un pic morcovii, cartofii, am lăsat și acum am pus apa. Sare, un pic de vegeta, de pastă de roșii și cam atât, rămâne simplă. Gata, încheiem și ziua asta, care a fost foarte faină. De aici din Rogan Camping. Numai ce am adunat hainele de pe sârmă. Iasmina acum le-a băgat în mașină, în dubiță. Soarele apune. S-a lăsat un frig. Cum a plecat soarele după acel brăduț acolo? Instant, frig. Așa că e timpul să adunăm marchiza și ne băgăm în dubiță. Completez cu motorină, că am văzut că deja e pe scăzute. Până acum am folosit un plin, deci vreo 4 litri și ceva, că v-am zis, nu folosim în continuu, ci dăm pe repriză. Pornesc jumătate de oră, 40 de minute, după care îl opresc. Aia fac și acum. Ne băgăm, închidem, punem astea de protecție pe geam, ca să nu fie frig, că trage frigul pe la sticlă. Ne vedem mâine, dragilor, când mergem la cel mai lung tunel din Norvegia și la o cascadă. În sfârșit, după X zile de venit spre sud și fugit de ploaie, ajungem și la tunel. Aparent vreme bună, astăzi ați văzut perfect senin, 20 de grade, dar cum a plecat soarele. Finito! Da, la noapte cică 1 grad. Da, un grad arată aici. Așa puțin nu cred că am mai avut până acum, sau nu știm noi să fie avut. Sperăm să nu fie așa. Mulțumim că ne-ați urmărit, un like, un comment, să vă abonați, apăsați acolo subscribe, puteți deveni membri. Și cumpărați-ne o cafea, dacă dorești. Cam atât. Și ce vreți voi.
Ciao! Pa!